Vă va conveni când v-a pus să dați banii înapoi ăia care... Lasă-o stai, că voi sunteți jandari. Ăia de la locală, i-a pus să dea banii înapoi. Sunt de acord, dar tocmai asta spuneam că poate să zic. Păi a venit hotărâtă pe Craiova asta cu distrugă de orașul ăla. Era destul de liniștit orașul ăla. Nu e chiar așa. Domnul Antonie? Dar nu iasă afară, domnul Antonie. Se găsească mie lumea. La trei luni de primar, să faci haosul ăsta orașul ăsta, sau două luni cât are, să faci haosul ăsta, cum scrie ziarele, uite, pe corect, nu scrie că ce-ți bă ziare. Adică desfințezi atâtea locuri de muncă, nu o să le dai că le-ai promis că faci 20.000 de locuri de muncă. Și 4.000 de apartamente în 4 ani. Și 4.000 de apartamente. Praf de iarnă, praf de iarnă. Ale eu deranjez lumea și fără ne deranjează primăria. Da. Dar pe noi ne deranjează. Dar doamna primarul deranjează. Să dea mântrui și pâine și la doamna primar acolo. Ne-a dat la doamna vice. Ce ne-a făcut doamna vice? Că avea atâta putere încă tot trebuia să fie cu urmă să noi. De unde are puterea asta? Să omori un oraș întreg. Se vede ce se urmărește. Se vede ce se urmărește. E scoase, uite, ce se urmărește. Dacă ei fac federat, Suntem cei mai spuse și noi. Țipăm, să zicem, strigăm, facem, de ce? Nu rezolvăm nimic. Păi te aduce stare, domnule. Rezolvarea, vă spun eu. Spun din experiență de 20 de ani, toate conflicte din Craiova. Nu e nicio rezolvare, nu scoate capul. Păi care ședință, face... De ce nu le primești? Și ieri a fost o discuție foarte bună. Și ce am făcut, domnul? Ce ți-a făcut? Ce a fost zis la ședință și a fost... Dar ce a fost? Nu, a fost o ședință foarte bună. Și va fi și astăzi. Vine și mâine o ședință, păi mâine o ședință și se rezolvă. Dacă stăm în stradă și facem scandal și țipăm toate... Șefule, totul e din desconsiderare aici. Nu vedeți că nu vrea să vină stea de vorbă cu noi, n-avem valoare. Domnule, nu vrea de ce nu vine stea doamna primară de vorbă cu noi? Domnule, de când e primară? Așteptați-mă că mă duc. Să un moment, aia. De ce până acum nu s-a ținut nicio ședință, doamna nu ține nicio audiență? Cu nimeni. De ce? Păi, dar vedeți? Și atunci cu cine vorbim, cu dumneavoastră? Păi, vedeți, nu vine ea să vorbim. Ea nu vine să vorbim cu ea. Poate pe dumneavoastră, te primește. O trimite pe doamna vice, o trimite pe doamna... Să ne primim. Domnul câți primari s-au prezentat prin această plătire? Domnul e obligat să ne primească ca cetățenii ai Craiovii care au votat. Bune sau bune, ne le-a primit. Însă nu ne primește. E disperată, domnule, de asta. Sunt disperată. Da, sunt bolnavă de eu. Cine a primit? Aici, toată mor aici. Ca să fie să zic, sunt cu doamna primar. Haideți să așteptați că mă duc să vă foarte frumos că m-ați arestat. Am intrat cu polițistorul. Deci suntem la exagerat. Dacă stăm și tăcem, ne va demola. Și vrea spații libere ca să ne liciteze ea. Cu cine vrea ea? Oamenii ei. De 4 zile vorbim încet și nu ne ia nimeni în considerare. Nici că vorbim încet, nici că vorbim tare, că și răbui același. O faceți vice, se pot duca la urmă. Să ne dăm foc să mărim la poate, o au de ponta. Ne bagă spate aici ca pe animale să nu mai stăm în față, că suntem țigani. Păi ne duce cu vorba până după alegeri și pe urmă dă cu noi jos. Am ales-o și acum vrea să ne demoleze pentru o Craiovă mai bună. Care Craiovă moare lumea de foame? Cui a foarte mare de nici? Și-a dat seama când îl